Seara bună tuturor! 17 decembrie 2025. Astăzi este despre magia recunoștinței. Recunoștința despre care știm cu toții, despre care cu toții suntem convinși că o practicăm și este întotdeauna în viața noastră. Oare este așa? Oare trăim cu adevărat recunoștința ca un mod de viață? Pentru mine recunoștința este să îmi reamintesc de cunoștință. Recunoștință. Să-mi reamintesc de ceea ce știu deja, de cunoaștere. Este pentru voi un mod de viață? Cum o percepeți? Cum o înțelegeți? Sau cum o practicați? Cum ați integrat-o în viața voastră de zi cu zi? Ce înseamnă să fii recunoscător? Recunoscător că ești, recunoscător vieții, recunoscător poate unei experiențe neplăcute, recunoscător pentru tot ce vine spre tine, în orice formă vine. Recunoștința este bucurie, aduce bucurie și alungă tristețea, căci nu poți fi trist când ești recunoscător. Este una dintre cele mai puternice forțe din univers. Ridică vibrația, transmite corpului tău o stare de bine. Eu sunt recunoscătoare pentru că sunt, pentru că exist, pentru că sunt aici, pentru că mă trezesc în fiecare dimineață și am această oportunitate și acest privilegiu de a mă bucura de o nouă zi, de a experimenta și de a învăța și de a greși. Sunt recunoscătoare că sunt sănătoasă, sunt recunoscătoare pentru familia mea, pentru prietenii mei, pentru toți cei care mă înconjoară și care sunt prezenți în viața mea, pentru toate experiențele care le-am făcut până acum și îndeosebi pentru cele neplăcute, care m-au scos din zona mea de confort, care mi-au arătat ce am de învățat și la fel și pentru ființele care au venit către mine într-un mod poate neplăcut sau poate pentru cele care nu mă plac, căci aceste ființe și aceste experiențe m-au învățat o mulțime de lecții, m-au făcut mai puternică, mi-au arătat care este calea mea. Am crescut prin aceste experiențe. Fiecare a fost un bun profesor și fiecare lecție, experiență a venit să fie învățată. Sunt recunoscătoare asemenea pentru toată iubirea care o primesc, pentru toate darurile care le primesc și pentru toată frumusețea care mă înconjoară și pe care o văd. Niște banalități, nu? Par lipsite de importanță poate uneori și nu suntem atenți la ele, nu suntem suficient de prezenți în viața noastră ca să le vedem și să le acordăm locul și aprecierea care o merită. Ele sunt mai mult, mult mai mult decât niște banalități. Recunoștința este izvorul vieții. Și cu cât o practicăm mai mult, cu cât o integrăm mai mult în viața noastră, în fiecare zi, în fiecare clipă, în orice moment,
cu atât mai mult suntem una cu viața și mergem cu viața cu ușurință, cu bucurie și cu multă jucăușenie. Voi, pentru ce sunteți recunoscători? Cum este la voi? Cum practicați voi recunoștința? Cum o simțiți? Cum o trăiți? Și ce vă aduce vouă? Pe mâine! Noapte bună!